Suntem 70% apă. La Cluj suntem Tarnița. Suntem Someș. Suntem mii de ochiuri de apă. În fiecare clipă, ea ne menține în viață, ne hrănește, ne curăță. Apa aceasta nu ne curge doar nouă prin vene. Ea susține viața prietenilor noștri. E martora iubirilor noastre. E motivul zâmbetelor într-o după-amiază însorită. Această apă adună la oaltă familiile noastre, mai mici sau mai mari. Ne eliberează, ne redă speranța. De sute de ani, apa transformă orașul nostru. Îi dă energie și putere. E motorul care pune în funcțiune fiecare telefon, laptop sau întreprindere. Această apă ne este indispensabilă. Însă astăzi, schimbările climatice, modul de consum, poluarea sunt o provocare din ce în ce mai mare, atât la nivel mondial, cât și la Cluj. Putem pierde această apă, ceea ce suntem și ceea ce iubim. E nevoie ca fiecare dintre noi să se implice pentru a proteja această apă. Instituțiile statului, oamenii de știință și cercetătorii. Tehnologia și digitalizarea sectorului de apă oferă în fiecare zi soluții noi. Avem alături de noi și sectorul privat, cultural și ONG, dar și tu ai un rol important. Fiecare locuitor al orașului se poate implica să protejeze sursa vieții noastre. Apa Clujului. Alătură-te Forumului Local de Apă Cluj și haide să creăm împreună un oraș cu apa pe care ți-o dorești.